Hai, salut prieteni! Astăzi vă învăț cum să luați car parking-ul nu pe Google Play, noua versiune 4.6.0. Ok, haideți să dăm la clip. Mai întâi vă trebuie să scrieți APC pure. Apăsați pe primul site și dați la două. După, dați aici sau la beta. Stați așa. După ce dați pe beta. Deci dați pe beta. Deschide în internet Samsung sau iPhone ce aveți voi. Dați aici să se încarce. Ok, stați așa. Apăsați pe beta, deschide în interior. Descarcă. Ok. APC curent. Instalat. Nu știu dacă o să meargă sigur, dar eu sper să meargă pentru că caut de mult cum să fac una de aici. Dăm acum deschideți. Permiteți. Aici căutăm car parking car parking, intrăm pe primul. Istorie. Ok, haideți să intrăm. Ok, stai. Car parking. Este offline. Citiți aici. Momentul programului beta pentru această aplicație are număr maxim de minute. Da. Nu știu ce să fac asta. Nu știu. Cred că o să revin când o să găsesc ceva. Eu am fost Vlăduț, ne vedem data viitoare. Pa, pa!